prieteni și bine ați venit, iar astăzi vă arăt cum îmbrac eu la copii, adică la joacă în parc. Așa că haideți să începem. Eu am fost măsura pe mireasă și pe dinți, dar am zis să nu mă filmez și acum o să arăt cu ce mă îmbrac. În primul rând o să pun telefonul ca să vă arăt. Uitați, cred că o să-l pun aici. Deci o să-mi iau acest tricou de la Brooklyn, care l-are de pe Shein, dar l-am luat de mult timp. Apoi am un compleu, vedeți, deci acești pantaloni, nu acest top, și acest hanorac. Da. Deci, eu să mă îmbrac și revin. Bun, prieteni, deci eu am îmbrăcat, acesta este outfit-ul meu de seara asta. Bine, eu pot să deschid hanoracul și arăta cam așa. Dar cred că o să-l țin ori așa, ori închis. Urmează doar să-mi prind părul și da. Deci, cum am zis, o să-mi prind părul și revin. Bun, dragii mei, prins părul, cam așa arată. Eu ca de sus nu e mare diferență, dar na. Să văd și cât e ora, dacă mă pot porni acum. E și 47. Dar na, mai durează pentru că îmi fac, bine îmi fac. Văd dacă trebuie să mergem cu mine. Nu. Ui. O să iau 2,50 lei de sus, o să iau 3 lei, iar 2 lei pentru că eu vreau să strâng cu părinții mei. Mi-au zis că o să-mi iau un câine Golden Retriever și vreau să strâng și eu puțin bani pentru a-l dresa, pentru că na, ei îmi cumpăr un câine de 40 de milioane. Așa că, da. Dragilor, eu nu ajung aici, așa că o să sar puțin să văd. Da. Deci eu o să iau banii și o să revin. Până dragilor, eu am luat banii, acum urmează să mă încalț. Uitați papucii care o să iau. Da, arată cam îngrozitor. Dar merg la joacă, nu merg la parada modei. Pentru că nu merge la parada modei, nici nu mă închipuiți ce lucruri și ce outfituri mi-aș face. Iar dacă aș merge la parada modei, desigur că v-aș lua și pe voi cu mine. Dar eu nu vreau să fiu model, pentru că nu-mi place. Așa. Mi-am luat Adidas-ii sau tenisii, nici nu știu ce sunt, sincer. Bun, dragilor, cam acest vlog a fost vlogul de astăzi și da. Nu uitați să dați un like și să vă abonați și da. Ne vedem data viitoare, vă pup!